Salut YouTube, eu sunt Așa Nobel și astăzi facem episodul 2 din vlog. Desigur încă fără intro și în timp, o să pregătim și un intro pentru fiecare ediție care va diferi desigur. În fine, astăzi vom vorbi despre marea bătălie, marea luptă, meciul secolelor între Mayweather și Pacquiao sau Pacquiao, da, cât de bine știu să-i pronunț numele, da. În fine, ați văzut că mulți credeau că va câștiga Pacquiao sau Pacquiao, și am o să zicesc că insult acest nume și că am ținut cu Mayweather. Da, în fine. Și mulți au zis că a fost blat și că Mayweather a câștigat, pe blat. Dar după calculele specialiștilor și a arbitrilor, cred că a fost corect. Mai ales după cum am văzut. Cu loviturile în aer ale Pacquiao nu s-au pus. Pentru că loviturile în aer nu se pun. Dar mai mult au atacat de 2 ori Mayweather, dar de 2 ori mai mult. Și am văzut și eu meciul de la 6 dimineața, desigur, pe Pro TV. Că nu am vrut să mă uit la reluare pentru că n-ar fi fost așa special. Nu știu ce pot să zic pentru cei care cred că Mayweather a fost slab. Într-adevăr, n-a fost calitate meciul ăsta, n-a fost calitatea așteptată de toți. Și Tyson ne-a supărat că de 5 sau de 4 ani au așteptat meciul și s-au simțit dezamăgit. Și eu m-am simțit, nu a fost atâta spectacol. Au fost unele faze interesante, dar nu a fost ce ar fi trebuit să fie meciul secolelor. Atâția bani s-au dat. Pentru că, desigur, Mayweather a câștigat 120 de milioane și Pacquiao 90 de milioane. 90 de milioane, da. 80 de milioane, pardon. Pentru că în ei s-au băgat 200 de milioane în ei. Nu câte știu, dar s-au împărțit banii, dar nu așa de bine, pentru că Mayweather, din nou, mai mult o primit decât ar fi trebuit să primească. Măcar dacă își împărțeau 100 de milioane fiecare. Așa, plus au mai plătit arbitri cam la 20.000, 12.000 de cât am înțeles. S-au băgat bani. Mi-a plăcut când au venit și Bute pe scenă, ca invitat special. A fost un meci interesant și nu cred că a fost blat. Sau pentru că totuși, într-adevăr, părea că Pacquiao a lovit mai mult. Părea că lovea mai mult, dar au fost mai mult lovituri în aer. Deci, Și tactica lui Mayweather mi s-a părut destul de bună, dar cam prea defensiv, nu prea o băga. Deși și știu că antrenorul său, care e taică său, Mayweather senior, i-a zis să-l atace mai mult pe Pacquiao și a declarat Mayweather junior, adică boxerul de acum, care l-a bătut pe Pacquiao, desigur. Pacquiao, da. Că nu l-a putut ataca pentru că Pacquiao este un boxer bun și, într-adevăr, eu țin cu Pacquiao, dar mă gândeam că Mayweather va câștiga cumva. Mă gândeam că ori blat, ori va câștiga din tactica lui și din tactica lui o câștiga, deși mulți fani încă cred că Pacquiao este adevăratul campion. Îmi pare rău pentru el, dar și pentru filipinezi, că au fost dezamăgiți, și eu am fost dezamăgit, dar cred că a fost totuși un meci cât de cât bun, dar nu a fost atât de mare spectacol. Nu s-a dat spectacolul acela de 200 de milioane de euro dați. Nu a fost ce-ar fi trebuit să fie. În fine, știu că parcă Mayweather și-a mai găsit și o prietenă înaintea meciului, așa că să fie fericit cu ea. Desigur, după acest meci colosal, care în ghilimele pot să-i că a fost colosal pentru că nu a fost atâta spectacol. Urmează să vorbim despre școală. Prima zi după mini-vacanța cu o zi foarte lungă, deci foarte lungă vacanță în ghilimele, deși am simțit vacanță, că am crezut că sâmbătă deja e duminică. A fost niște senzații foarte ciudate, m-am simțit chiar așa bine, dar măcar am avut o vacanță cu o zi mai mult. Desigur, cred că a postat Mazoku pe Bizon 2. Fix am ăsta, nici chiar am, dar nu mi s-a trimis mesaj, ci că la 7 și 7 minute. Și mi-am mi s-a apărut. Neața lume, a apărut un nou episod din RPG 2 Bizon.samp. Emoticon green, dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși butonul de like, iar dacă vrei să
vezi mai multe episoade, abonează-te. Linkul lui, acest mesaj se trimite tuturor persoanelor de listă. Îmi cer scuze pentru deranj, în paranteză. Asta mi-a trimis mie Mazo. Și el e un youtuber destul de bun. Nu am ce să zic de el. Nu știu dacă acest episod putem zice că am chiar un vlog, dar în general am să zic să vorbim despre acest meci colosal, meciul secolelor. În care, într-adevăr, sunt mai de bani. Na. Mai bine să merita să bage mai puțin, pentru că nu știu dacă să merita să băgăm să se bage atâția bani. Nu știu. Și am fost dezamăgit. Tyson, mulți oameni au fost dezamăgiți. Americanii au fost fericiți, unii care țineau cu Mayweather. Sper că totuși Mayweather la final de carieră să se bată cu cei mai tari. Sau cu... Pentru că știu că trebuie să se dueleze cu unul care parcă e neînvins până acum și face cu el, sau cu unul care aproape face pe toți oameni, îi bate pe toți cu knockout, adică îi face knockout, victorie din knockout, din KO, da? Așa. Și eu cred că îl va alege, era parcă un englez, cât știu, care s-ar putea bate în final de carieră, la finalul carierei lui Mayweather, dar e mai slab. Și cred că cu el se va bate ca să încheie învingător în ghilimele. Că dacă n-ar fi laș, s-ar lupta cu cei mai tari, cu unul dintre ei. Că știu că are două variante care sunt foarte bune și sunt foarte puternici acei oameni. N-ar fi. Nu știu, sper că știu că am o mesă în vacanță și credea că câștigat. Na, la puncte, dar Mayweather la cât de mult au fugit și cu mâinile în aer, dar deja știa că câștiga, dar nu a fost nu știu cât de mare diferență. Bine, pe scorul, nu, 116, parcă, la 110-112, din câte știu, nu, la 116 la 112, cam așa mi se pare că a fost. Nu mi s-a părut așa diferență mare, dar pe foaie au scris altceva. Și nu știu, mi s-a fi părut că trebuia să se dea un punctaj mai mare la ce au scris pe foaie și la ce s-a dat pe foaie. Dar nu știu arbitru de box, da. No. Cam și atât a fost cu acest episod din videoblog. Nu uitați să intrați pe grupul nostru să oprim țiparii, pentru că avem deja câteva subiecte interesante și deci dacă voi votați și vă ziceți ideile, cu asta o să ne ajute pe noi să ne dezvoltăm și noi ideea, pentru că să avem dovezi că nu suntem proști, ci amatori și că avem tot, cât de cât. Încă suntem la început, o să vedeți că o să aduc oameni, o să aducem cu toții și vă invit și pe voi să ne mulțim. Pe cale anală, desigur. Adică partă. Da, bun, atât a fost acest episod, eu am fost așa Norbert, episodul 2, meciul secolelor, ghilimele, da, ce pot să zic. Intrați și pe Big Zone și cam atât. Salut!